Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem cum vor fi zilele din această săptămână pentru fiecare dintre voi. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Bun, haideți să vedem ziua de astăzi, luni, cum este ziua de luni pentru voi. Dar cred că întâi o să pun cărțile și după aia apoi hai să vedem ziua de luni, ziua de marți, miercuri, dacă a vrut să fie așa, înseamnă că a avut un scop, joi, bun, o să mai extrag cărți din două pachete, după care voi spune. Aici, pentru o parte dintre voi, este posibil ca astăzi, ziua de luni, să vină cu niște schimbări. Aceste schimbări, bineînțeles, pot fi și din punct de vedere sentimental, și prietenesc, și de iubire și așa mai departe. E bine să fiți un pic atente la ziua de astăzi, cu ce schimbări vine. Poate să fie pur și simplu, nu știu, vi se strică robinetul la baie sau la bucătărie, da? Și o să ziceți, păi bun, și care e schimbarea? Păi schimbarea e că în primul rând schimbați robinetul, dar în al doilea rând, cine știe, dacă sunteți persoane singure, poate găsiți un instalator care vă face cu ochiul, da? Se poate întâmpla și așa. Bun, hai să vedem. Bun, hai să le luăm acum pe fiecare în parte. Păi să începem cu luni. Astăzi, luni, v-am spus că e vorba de schimbare, înainte să văd aceste cărți. Este o oportunitate care vine în viața voastră. Această oportunitate, bineînțeles că poate să fie, la fel cum am zis, și pe planul iubirii, și pe planul carierei și așa mai departe. Ideea este că văd că voi aveți o oarecare frică de a explora noi orizonturi sau aveți o oarecare frică de a cunoaște această nouă persoană, pentru că aici văd că există o persoană care vă observă de foarte mult timp, doar că parcă n-ați avut încredere să vă aruncați în brațele acestei persoane. Este vorba de o persoană inteligentă, o persoană cu ochii verzi sau albaștri, o persoană care gândește destul de mult. N-ar fi nimic exclus ca această persoană să fie o zodie de aer, mai ales zodia Gemeni sau chiar Balanță. Această persoană este un bun observator. Vorbește destul de puțin, într-adevăr, nu spune foarte multe lucruri concrete, nu spune foarte multe lucruri în sens că se laudă, este genul care observă și mai apoi spune ce are de spus. Vouă s-ar putea să vi se pară că această persoană nu gândește sau este o persoană destul de rece sau că este o persoană căreia nu-i pasă, doar că lucrurile nu sunt chiar așa, pentru că aici îmi este foarte clar că această persoană are și el sau ea inimă, suflet, doar că cumva aici așteaptă în acest moment această persoană pentru a se putea deschide, așteaptă mai mult din partea voastră.
Se pare că poate va da de înțeles că își dorește ceva mai mult de la voi, dar așa cum am spus, cred că voi ați avut anumite frici în a acționa. Hai să vedem și cumva astăzi s-ar putea să vă gândiți destul de mult și destul de insistent la această persoană. Hai să vedem ziua de marți. Ziua de marți la voi la fel începe cu cum se termină ziua de luni. De ce? Pentru că la fel începe cu aceste frici, dar în aceeași măsură încercați să depășiți momentul și să vă vedeți de viața voastră și încercați să fiți mai fericite și se pare că totuși s-ar putea să-i dați o șansă persoanei despre care vorbeam. Cumva marți cred că o să aveți destul de multă imaginație în ceea ce ține de această persoană. Această persoană vine cu foarte multe schimbări în viața voastră. N-ar fi nimic exclus ca această persoană de fapt să fie destinul vostru. Într-adevăr, aici așa cum am spus, posibil ca această persoană să vă pară destul de nehotărâtă, dar nu e problema neapărat că această persoană este nehotărâtă, cât e problema că voi îi transmiteți fricile voastre și atunci această persoană nu mai știe cum să acționeze. Aici văd că avem inițiala H, G, R, D. Bun, hai să vedem ziua de miercuri. Pentru voi, ziua de miercuri e clar că vine cu transformare. Transformare în viața voastră și cumva miercuri vedeți lucrurile mult mai clar. E ca și cum vi se deschide mintea. Hai să vedem și vă dați, cred că vă dați mai multe șanse. Bun. Ziua de joi. Pentru ziua de joi veți avea parte de o conștientizare și veți privi lucrurile dincolo de ceea ce vedeți la suprafață, pentru că aveți nevoie de un astfel de lucruri. Într-adevăr, n-ar fi nimic exclus să vă dați seama că un anumit prieten sau o anumită prietenă v-a dezamăgit, o persoană în care voi ați avut destul de multă încredere sau poate că pe ziua de joi voi veți fi destul de duri sau dure cu o anumită persoană care vă dezamăgește, care v-a dezamăgit. Bun, hai să vedem și ziua de vineri. Oricum este nevoie de această conștientizare și pentru că altfel ați avea în continuare încredere în persoana respectivă și nu ar fi bine pentru voi. Vineri este o zi în care văd că vă conectați cu natura, o zi în care vă doriți să petreceți mai mult timp cu familia, în casă. Este posibil cumva poate să vă agățați de lucrurile cotidiene în sens de curățenie, spălat și așa mai departe, dar la un moment dat vă dați seama că de fapt este mai importantă familia decât alte lucruri. Sâmbătă se poate să vă întâlniți cu o persoană din zodia Balanță, dar nu neapărat, sau se poate întâmpla să vă aflați anumite vești, cu toate că este sâmbătă, dar este posibil să vină la voi o informație legală, o informație bazată pe acte. Chiar dacă se termină un proces vineri, voi căutând pe internet, este posibil ca sâmbătă să vedeți rezultatul.
Rezultatul este unul destul de pozitiv, doar că voi, în momentul în care vedeți rezultatul, rămâneți un pic pe gânduri. De ce? Pentru că parcă este ceva care vine spre voi și nu știți cum să gestionați lucrurile. Bineînțeles că totul se rezolvă cu calm, nu e că, dar e o schimbare, e ceva ce vă schimbă viața, poate să fie vorba chiar de o moștenire care ajunge la voi și voi nu v-ați aștepta la acest lucru sau cel puțin nu știați de moștenirea respectivă. Oricum este o transformare, este o schimbare de destin, de viață, de foarte multe lucruri în această săptămână, dar cumva sâmbătă văd că se fac niște lucruri legale, ceva cei pe acte. Nu știu, nu neapărat că mergeți sâmbătă la o instituție, dar așa cum am zis, probabil căutați pe internet și vedeți ce acte vă trebuie în legătură cu ceea ce vreți voi să faceți. Nu știu, poate vreți să mergeți într-o anumită țară, vă planificați o vacanță și vă dați seama că vă trebuie viză, da? Și atunci căutați pe internet sâmbătă și vedeți de ce acte aveți nevoie. Sau, așa cum am spus, poate aveți un proces vineri, nu aflați rezultatul pe loc, dar căutați sâmbătă pe internet și aflați rezultatul. Aici singura problemă este, sau poate că vreți să vindeți o casă și exact sâmbătă găsiți cumpărătorul, da? Chiar dacă nu se finalizează aceste documente sâmbătă, dar cumva ceea ce se întâmplă sâmbătă duce la finalizarea actelor. Hai să vedem și duminică. Duminică este bine, de ce? Pentru că vă iubiți mai mult pe voi, aveți mai multă grijă de voi, faceți anumite lucruri care vă fac plăcere și îi lăsați puțin deoparte pe cei din jurul vostru. Aici s-ar putea ca duminică să vă gândiți dacă mai merită sau nu să continuați cu o anumită persoană. Este posibil chiar sâmbătă să vă gândiți dacă divorțați sau nu divorțați, dacă vă despărțiți sau nu vă despărțiți de persoana respectivă și să căutați poate ce acte vă trebuie pentru divorț. Dar duminică să fiți puțin în dubii că nu știți dacă totuși merită sau nu merită să îi mai dați o șansă acestei persoane. Pe lângă asta, duminică este posibil chiar să cheltuiți o anumită sumă de bani și posibil chiar să cheltuiți mai mult decât era cazul. Dar mi este foarte clar că dacă încă sunteți împreună cu această persoană, aveți anumite, să le spunem, frustrări sau anumite stări un pic mai anxioase, pentru că parcă simțiți că această persoană nu vă împlinește pe deplin și nu știți ce să faceți, dacă să faceți anumite schimbări sau nu. N-ar fi nimic exclus. Poate chiar că discutam că sâmbătă e vorba de ceva legal, ceva ce ține de actă, poate că nu neapărat că aici vorbim de o despărțire în cazul vostru, dar poate că prin intermediul internetului aflați că anumite persoane apropiate vouă s-au despărțit, iar voi n-ați știut nimic despre acest lucru și rămâneți un pic pe gânduri că oare ce s-o fi întâmplat, de ce s-a ajuns la această situație și așa mai departe. Bun, eu cam atât am avut de spus pentru voi pentru această săptămână. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă. La revedere!